O sursă de susținere a pământului și a oamenilor, mai multă apă curată, purificarea apei murdare. O nouă tehnologie de epurare prin eliminarea nămolului ce ajută la purificare. Introducerea unui sistem safe, îndepărtarea apei din nămol pentru a proteja mediul. Fabricile de tratare a nămolului sunt localizate în depozitul de deșeuri de mediu aproape de capitala Coreei de Sud. Este un loc în care se tratează 100 de tone de nămol pe zi, care este produs de instalațiile de tratament din apropiere. Este dificil de a elimina deșeurile din nămolul de epurare din cauza umezelii. Este importantă reducerea umezelii nămolului. 함수율 80% 슬러지입니다. Conținutul de apă din aceste reziduri este de aproximativ 80%. Aici puteți observa întregul proces al felului în care manevrăm 100 de tone de nămol pe zi. Toate sistemele operează sub controlul centrului de control. Operațiunea începe cu procesul de uscare a nămolului. 이 장비는 함수율 80% 내외의 하수 슬러지를 700~800도의 고온으로 건조하여 함수율 10% 미만으로 건조시키는 장비입니다. Metoda tradițională de eliminare a nămolului este simplă prin uscarea acestuia ce îndepărtează apa. Totuși, metoda safe de tratament a nămolului strivește și usucă nămolul pentru a îndepărta apa pe cât mai mult posibil. 건조기 내부에 있는 파쇄기가 분당 350 rpm으로 회전하면서 점성이 강한 하수 슬러지를 잘게 파쇄하는 그런 과정을 거칩니다. Procesul primar de uscare este urmat de procesul de răcire. Prin răcire, nămolul devine stabil și are un conținut scăzut de umiditate. Sunt mai ușor de observat schimbările din nămolul uscat. Nivelul umezelii de 80% este scăzut la mai puțin de 10% și este practic folosit ca sursă de energie. Nivelul umezelii nămolului tratat astăzi este de aproximativ 3,25%. Diferența este încă mult mai clară când comparăm cu metoda tradițională de tratament. Ultimul pas în tratarea nămolului este eliminarea mirosului. Sistemul de biofiltru al mirosului nu permite nicio contaminare. 건조 과정에서 발생되는 폐가스는 바이오 필터를 통해서 정화돼서 대기로 방출되게 되는 겁니다. Îndepărtează apa din nămol și filtrează nămolul. Materialele ca deșeuri s-au schimbat în energie regenerabilă. Introducerea de nămol uscat tratat de sistemul SAFE. 하수력지 해양 투기 금지는 물론 신재생 에너지 생산 보급에 일조할 것으로 기대하고 있습니다.
Ultimul proces de tratare al nămolului. SAFE este tehnologia de rezolvare a problemei. Muncește cu Embiocons pentru a reduce poluarea și pentru protejarea mediului înconjurător.